Bună seara, domnilor și domnilor! În seara asta sunt foarte frustrat pentru că sunt sufocat de argumente de genul că guvernul trebuie demis, Ponta trebuie să piardă alegerile, ăla trebuie, aia trebuie, dar trebuie. Nimeni nu face nimic în privința asta. Stați cu toții și vă plângeți pe Facebook, vă exprimați opiniile într-un mod care este ignorat de majoritatea. Iar Ponta stă și râde de noi, de oamenii care își doresc, dar nu luptă. România e necată, fraților, deschideți-vă odată ochii, nu vă mai lăsați manipulați de lene, de comoditate, de teamă și de nesiguranță. Luați atitudine, fiți voi schimbarea. Vrei să schimbi guvernul, dar nu te poți schimba pe tine? Crezi în promisiuni de genul PSD e alegerea, PNL e viitorul, UDMR e schimbarea, dar tu nu te poți schimba pe tine, tu ca om rămâi același. Lumea pe care noi am creat-o este un proces al gândirii noastre. Nu poate fi schimbată fără a ne schimba gândirea. Ceea ce ești tu este și lumea. Și fără ca tu să te schimbi, nu poate exista nicio schimbare a lumii. Știți că acum, mandatul ăsta, o să vină la putere alți ciobani și alți câini, dar eu personal nu o să rămân aceeași oaie. Dacă tu schimbi muzica, se schimbă și dansul.